Biciclistul care vinerea trecută a rănit grav o fată de 5 ani în parcul Valea Trandafirilor din Chișinău este de negăsit. Ofițerul de presă al Poliției Capitalei, Natalia Stati, spune că oamenii legii sunt în căutarea lui. Acesta riscă o amendă de până la 900 de lei. Incidentul a avut loc sub ochii tatălui fetei. Ea cricnul ei atom că Vica velosiped, оставайся на месте. Она отреагировала немножко по-другому, она, то есть, ссылаясь на свой навык о том, что нужно ближе к бордюру подойти, она резко побежала к бордюру. Bărbatul a menționat că biciclistul, un tânăr de aproape 17 ani, a fugit de la fața locului. В шоковом состоянии, то есть, первым делом я подбежал сразу же к дочке, взял ее на руки. Никто не отреагировал на то, чтобы сразу вызвать либо полицию, либо скорую помощь. Părinții copilului spun că fiecare ieșire în parc este o provocare, asta pentru că nu există o infrastructură destinată bicicliștilor care să asigure siguranța celor care se plimbă. Și alți pietoni susțin că merg cu frica în sân. E periculos. Exact așa să-l ții de mânuță, imposibil. Vrea și el să meargă, să vadă, să mai alerge. Dacă văd că controlor vine cineva cu bicicletă automatică, desigur că le dau într-o parte. Este o leacă frică, iese de dâns și tot. În parcul Valea Trandafirilor nu există o pistă pentru bicicliști. Potrivit pretorului sectorului Botanica, Boris Prepeliță, aceasta nu a fost aplicată pentru că recent au fost asfaltate aleele. În acest context, primarul capitalei, Ion Ceban, a cerut ca în toate parcurile să fie aplicate marcajele. Să vedem unde permitem, unde nu permitem bicicletelor să meargă și cum delimităm foarte clar zona pentru bicicliști. Bandă separată, aleie separată, iar cei care se depasează cu viteză excesivă să fie amendați. Reprezentanții INSP susțin că bicicliștii sunt participanți la trafic și sunt obligați să respecte regulile de circulație. Totuși, în lipsa infrastructurii, pedeapsa contravențională nu poate fi aplicată. În cazul în care aceste indicatoare sunt amplasate, cu siguranță bicicliștii sunt pasibili de răspundere contravențională. În capitală sunt 10 parcuri. În prezent, doar la Valea Morilor este o pistă dedicată bicicliștilor, dar nici aici nu toți respectă regulile. De la începutul anului în țară au avut loc 48 de accidente rutiere cu implicarea bicicliștilor.